lipsa unui aviz pentru acel plan de prelungire a planului pentru anul 2024, așadar, ne aflam în situația în care nu aveam avizul la planul de restructurare, dar nici finalizat demersul în vederea obținerii licenței de funcționare și am aplicat sancțiunea contravențională conform articolului 8 aliniatul 2 pentru lipsă licenței de funcționare 50.000 lei.